Binecuvânta voi pe Domnul în toată vremea, pururea lauda Lui în gura mea. Aleluia! Întru Domnul se va lăuda sufletul meu, să audă ce-i plâng și să se veselească. Aleluia! Slăviți pe Domnul cu mine și să înălțăm numele Lui împreună. Aleluia! Căutat am pe Domnul și m-a auzit și din toate necazurile mele m-a izbăvit. Aleluia! Apropiați-vă către dânsul și vă luminați și fețele voastre nu se vor rușina. Aleluia! Săracul acesta a strigat și Domnul l-a auzit pe el și din toate necazurile lui l-a mântuit. Aleluia! Străjuiva îngerul Domnului împrejurul celor ce se tem de dânsul și va izbăvi pe ei. Aleluia! Gustați și vedeți că bun este Domnul, fericit bărbatul care nădăjduiește spre dânsul. Aleluia! Temeți-vă de Domnul toți sfinții Lui, că nu este lipsă celor ce se tem de dânsul. Aleluia! Bogații au sărăcit și au flămânzit, iar cei ce-L caută pe Domnul nu se vor lipsi de tot binele. Aleluia! Veniți, fiilor, ascultați-mă, frica Domnului voi învăța pe voi. Aleluia! Cine este omul cel ce se teme de Domnul, care iubește să vadă zile bune? Aleluia! Oprește-ți limba ta de la rău și buzele tale să nu grăiască vicleșug. Aleluia! Ferește-te de rău și fă bine, caută pacea și o urmează pe ea. Aleluia! Ochii Domnului spre cei drepți și urechile Lui spre rugăciunea lor. Aleluia! Iar fața Domnului asupra celor ce fac rele, ca să piardă de pe pământ pomenirea lor. Aleluia! Strigat au drepții și Domnul i-a auzit pe ei și din toate necazurile lor i-a izbăvit. Aleluia! Aproape este Domnul de cei umiliți la inimă și pe cei smeriți cu Duhul îi va mântui. Aleluia! Multe sunt necazurile drepților și din toate acelea îi va izbăvi pe ei Domnul. Aleluia! Păzește Domnul toate oasele lor, niciunul
din ele nu se va zdrobi. Aleluia! Moartea păcătoșilor este cumplită și cei ce urăsc pe cel drept vor greși. Aleluia! Mântui va Domnul sufletele robilor săi și nu vor greși toți cei ce nădăjduiesc spre dânsul. Binecuvânta voi pe Domnul în toată vremea, pururea lauda Lui în gura mea. Aleluia! Pentru Domnul se va lăuda sufletul meu, să audă cei plâng și să se veselească. Aleluia! Slăviți pe Domnul cu mine și să înălțăm numele Lui împreună. Aleluia! Căutat-am pe Domnul și m-a auzit și din toate necazurile mele m-a izbăvit. Aleluia! Apropiați-vă către dânsul și vă luminați și fețele voastre nu se vor rușina. Aleluia! Săracul acesta a strigat și Domnul l-a auzit pe el și din toate necazurile lui l-a mântuit. Aleluia! Străjuiva! Not real police. Not real. Yep, Syrian. Nino. Father Macarie is very good. Very good. Yes, my friend and you. My friend. Your But best friend. No nebuneli. Little. Little what? Little. Little what little? Nebuneli. Nebuneli, it's a crazy little. Little, yes. Not very strong. It's my friend, Yes. but little And nebuneli. friend by you. No, it's on fine. On fine. Very omenie. Omenie. Yes. Like Russian, Durachok. Secret phone, secret signal, Yes. yeah. And secret service. And secret service. Iar cei ce-L caută pe Domnul nu se vor lipsi de tot binele. Aleluia! I am Anthony, James Bond Anthony. Huh? This Ăsta nu se aude. Look, this phone speak. Speak in Romanian and translate in English. No, look now. Yes. Look. I tell him, look, Yes. I'll tell him to say what time it is. Yes. And he, because it's smartphone, Yes. yeah, look, Yes. what time it is now? Okay. We have now secret service. Yes, yes. Yes. And siren? Eh? Siren. Fine. Very strong, very good. Caută pacea și o urmează pe ea. Aleluia! Ochii Domnului spre cei drepți și urechile Lui spre rugăciunea lor. Aleluia!